și nu puteți să angajați pe cineva. Logica se externalizează serviciul. Noi v-am votat ca voi să angajați oameni care se pot jucăta. Cum aveți șoferi, cum aveți servitori în vilele foarte luxoase, tot așa ați angajat pe cineva care să vă facă și muncă. Foarte bine. Bine, se poate și mai rău. Uite, acuzat că le pune întrebări prea ușoare oamenilor lui, Răzvan Ionescu a decis să le dea ceva greu, ceva pe matematică, dificil, vă spun. Noi ori suntem tehnocrați toți, ori nu mai suntem. Așadar, cât fac 1 minus 1 plus 1. E că nici voi nu știți, asta e de despre oamenii ăștia care știu, fac focul.